Orarul de vizitare al sitului din Ollantaytambo. Nici aici nu voi zbura drona. Sunt trei circuite. Cel complet, cel mediu și cel scurt. Totul depinde de timpul pe care îl aveți. Noi l-am ales pe cel mediu. Poate Așa cu mici intrări în circuitul Da. lung. Încă nu este foarte aglomerat, de-aia vă sugerez să veniți dimineața aici, pentru că La orele veți prânzului. vedea că se va aglomera. Pornim. Toată chestia începe la 2800 83. de metri altitudine. Și urmează Din nou, scări. scări, cățărări. Scări, impropriu zis. Cățărări pe pietre. Let's go! Cetatea Ollantaytambo a fost singura care nu a fost cucerită de spanioli. Aici incașii au organizat și mișcarea de rezistență. Ce am vrut să vă spun despre Ollantaytambo. Partea în care am urcat noi reprezintă partea spirituală, e templu, astronomie, toate chestiile și cum cultivau. Partea de acolo care se vedea acum, dacă în mijloc este un râu care desparte cele două părți și o parte este partea spirituală cu templu, partea cealaltă este partea unde unde locuiau nobilii. Recunoscut pentru modul în care incașii construiau este îmbinarea perfectă a pietrelor, fără a folosi mortar sau alte chestii care atunci nu le cunoșteau, plus ferestrele, dacă țineți minte din Machu Picchu. Forma este trapezoidă. Da, forma este trapezoidă. După cum ați văzut și în alte videouri și sigur știați despre lucrul ăsta, au folosit pentru a cultiva foarte mult terasarea. Făceau terasele pe care cultivau diferite, totul fiind un munte într-o vale. Am spus mai înainte despre faptul că nu au cucerit singura cetate necucerită de spanioli, că până la urmă după ce rezistența au murit în lupte cu totul alte părți, dar era normal pentru că totul era înconjurat și este înconjurat de munți înalți. Nu erau șosele pe atunci și era foarte ușor de apărat, făcând în munți turnuri de observație și asta au fortificat-o foarte bine pe Ollantaytambo. Dar nu numai aici, și la Machu Picchu și aici, tot acești munți, vârfurile erau puncte de observare. Ollantaytambo este oricum situată între, doar poți să faci o filmare deodată să vezi că sunt 4 munți. Întrebare, știți ce se cultiva pe aceste... Vă rog, răspundeți. Da, are o idee bună, Lavi. Dacă știți cumva ce se cultiva pe aceste terase, așteptăm Un coment. un coment, da. Am ajuns la Templul Soarelui, care era cel mai important pentru incași. Acum, eu vă tot povestesc despre incași, de parcă eu i-aș fi cunoscut și m-aș fi întâlnit cu ei, dar adevărul este că despre civilizația incașă
Marea parte din chestiunile care se spun, chiar și de către mine, chiar și de către ghizi, chiar și în cărți, sunt presupuneri, pentru că ei nu au avut scriere, nu au desenat și nu au lăsat nimic, de fapt, doar prin viu grai copiilor lor. În rest nu se știe, chiar și în Machu Picchu, chiar și aici sunt presupuneri. Haideți să vă spun despre cei 2, 4, 6 monoliți, care, după cum vedeți, cât sunt eu de mic față de ei, da? Probabil că au peste 3 metri și ceva, către 4 metri, cu o greutate, eu nu o pot estima. Cum au fost aceștia urcați aici? Cum au fost aduși? Pentru că piatra asta nu se găsește în valea asta, ci se găsește la 10 km departare. De aia au presupus că de acolo ar veni cu această piatră. Enigma asta n-a putut să o rezolve nimeni, cum au adus aceste pietre în Templul Soarelui. Foarte mult în civilizația incașă, foarte multe lucruri se leagă de astronomie. Se presupune, noi nu suntem în perioada respectivă, că la echinocțiul de primăvară, care în emisfera sudică are loc în 22-23, anul ăsta în 22 septembrie, lumina soarelui cade într-un așa fel încât protuberanțele astea, care de fapt în momentul în care lumina soarelui va cădea pe ele, vor reflecta umbrele unor animale. Nu suntem aici, n-am văzut cu ochii noștri, dar asta se spune de către ghizii locali și asta poți citi în cărțile despre incași. Oricum, nimeni nu poate să spună cum au ajuns acestea aici, cum le-au pus așa drept de la peste 10 km departare și în vârful muntelui. Poți să arăți, Dorian, unde suntem situați. Pe unul dintre monoliți, un cornel, cred, sper că nu a fost român, sau ce anumite persoane au scris, coronel, aceștia au fost condamnați la 10 ani de închisoare și de atunci spațiul este foarte bine supravegheat, nu te poți apropia de monoliți și oricum apare un ranger. Aici vedeți un model al crucii andine, dar cu mai multe, după cum ați văzut la Machu Picchu, da, sunt 3. Mai văd parte din... Dar diferența între Machu Picchu și Ollantaytambo este că această cruce andină are mai multe colțuri. La fel și geamurile trapezoide. La Machu Picchu erau 7 și reprezentau curcubeul, iar aici sunt 10.
buena esa reflexión que me estás dando. Ojo, que el día de mañana cuando estén en la competencia se van a hacer un grupo espectacular. Haces, y de ahí haces arriba. Una vuelta hacia atrás. Quiero la utilita.